Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și puternici sunteți. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea care sunt mesajele în câmpul colectiv de energie. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați cu adevărat și ce nu lăsați deoparte. Sper să aveți o zi bună, să vedem care este energia pentru weekend, să vedem ce mesaje noi ne pot apărea și cum ne putem ghida cu ajutorul acestora în bunul mers al lucrurilor, în rutina noastră. Să vedem ce ne spune energia. Vă pot spune încă dinainte că energia este într-o vibrație destul de joasă. Dacă aveți dureri de cap, stări de amețeală, dureri de stomac, greață sau o stare interioară ciudată, să știți că de foarte multe ori aceasta sau acestea nu sunt stările voastre. Încercați să faceți pe cât se poate de multă mișcare, să respirați și să rămâneți în echilibru, într-o stare de calm. Avem floarea soarelui, acțiune, a apărut în poziție întoarsă. Asta înseamnă soarele, asta înseamnă magneticul din câmpul de energie care atrage. Îndrăznesc să spun și din acest an voi vorbi foarte direct despre tot ceea ce știu, că este o zi și o perioadă în care energia noastră este foarte vulnerabilă, pentru că se umblă la butoane, la niște butoane de unde energia noastră este colectată, mai ales dacă este joasă. Și nu este o teorie a conspirației și veți vedea că pe măsură ce înaintăm cu citirile și de la zi la zi vă voi dezvălui din ce în ce mai multe informații care sunt reale, au acuratețe, deci o incapacitate de a ne mișca. Poate cei care aveți provocări de sănătate sunteți într-o oarecare măsură imobilizați la pat, este o zi în care să nu vă forțați. Pe de altă parte, pentru ce lucruri aveți voi de făcut, este o zi în care să nu vă forțați. Filmez pe o dată de 12, care este de altfel și o zi în care să stăm strâmb și să cugetăm drept, exact cum stă și spânzuratul, să vedem lucrurile printr-o altă perspectivă. Vorbim aici despre lucruri care se petrec în planul eteric, vorbim despre axa spațiu și timp și vorbim despre realități paralele. Astăzi, deci ceva din ce vă doriți voi deja există, dar cumva voi aveți un sentiment că nu puteți atinge acel lucru. Ia uite, ochiul răului, magicianul și protecție. Da, puteți avea parte de protecție peste weekend, în această perioadă, oricând accesați voi de altfel citirea, orice ați vrea să faceți voi, dacă nu vă iese, este pentru că de fapt sunteți protejați. Protecția aceasta are legătură cu partea electrică din noi, cu partea electrică din câmpul de energie și vă spun doar atât. Soarele albastru. Voi reveni asupra acestui concept, dar cândva omenirea a avut 2 sori. Pe cel pe care îl avem și încă unul, albastru, electric. Ne-a mai rămas doar magneticul. Dacă nu rezonați cu informațiile, le lăsați deoparte. Faptul că nu știm nu înseamnă că nu este și adevărat. Și aici avem cochilia, abundență. Să căutăm acoperământ, să căutăm să ne simțim bine în viețile noastre. 25 este un cod al iubirii universale. Este vorba despre faptul că facem parte dintr-un întreg și că, într-o oarecare măsură, lucrurile sunt toate corelate. Să căutați adăpost sau sprijin sau ghidare printre prieteni ar putea fi, dar printre cei care vă vor cu adevărat binele. Pentru alții dintre voi, dacă aveți de început anumite lucruri, este important să aveți încredere în voi. Însă atenție că vă scapă niște detalii din vedere, că nu aveți claritate completă și perfectă asupra situației în care sunteți voi acum implicați și să fiți precauți. Ia să vedem. Precauți în legătură cu ce?
Șansa. Aruncatul monedei. Șansa. Alegeri. Ori așa, ori așa. Dar este foarte important să vă asigurați că nu vă scapă din vedere detalii. Vedeți liste pro și contra. Sau dacă vreți să faceți ceva, nu este o zi pentru impulsivitate, ci mai degrabă este o zi în care să faceți apel la discernământul vostru și la luciditatea voastră. Pentru că în curând Mercur intră în Capricorn și de acolo ne va ajuta să vedem lucrurile mai limpede și mai matur. Energia este imprevizibilă. Avem arhetipul Fecioarei și numărul 2 sau Înalta Preoteasă. Pentru a ne asigura că lucrurile sunt bine făcute sau pentru a avea succes în demersurile noastre, este foarte important să ne facem liste sau să ne gândim la toate aspectele, la toate datele problemei. Pentru alții dintre voi sunt posibil niște plăți întârziate sau aveți o nemulțumire în legătură cu niște bani pe care i-ați primit și vă așteptați să fie un pic mai mult. Harta și berbecul. În curând, în 3 zile de acum înainte, puteți iniția ce aveți acum pe suflet și în minte. Berbecul este un semn de acțiune cardinal, este impulsul, este determinarea, voința de a face lucrurile. Vorbim despre un 3 de bâte realmente, este omologul lui 3 de bâte aici, care spune că vi se vor arăta modalitățile prin care să aveți succes. Dacă cumva nu comunicați cu cineva, este foarte bine în acest moment să nici nu comunicați, ci mai degrabă să vedeți dacă nu sunteți cumva sub influența unei păreri subiective, a unei iluzii sau a unui gând care poate nu are o structură solidă, care nu va întoarce un rezultat favorabil. Pentru alții dintre voi aici este un răspuns care poate să apară, dar încă lipsesc niște date din această ecuație și tocmai de aceea nu aveți voi o imagine de ansamblu în acest moment. Să vedem mai departe. Avem telefonul. Uite, și avem din nou 2, o comunicare cu familia sau o comunicare cu cineva drag care vă ridică starea de spirit. Pentru alții dintre voi sunt acele noutăți, vești care le așteptați sau acea posibilitate de a relua o comunicare cu cineva drag. Pentru alții dintre voi este vorba despre faptul că intuiția voastră, vocea voastră interioară vă trimite niște semnale pe care s-ar putea ca voi să le ignorați, tocmai pentru că nu aveți capacitatea de a vă înțelege vocea interioară. Un foarte bun exercițiu este acela de a înțelege că atunci când primim răspunsuri, le primim tot cu vocea noastră, dar se aude cumva în minte într-un plan secundar. Noi nu auzim voci, nu auzim o voce în cap. Dacă auzim o voce în cap, aceea este o proiecție de-a Matrixului, este o voce indusă. Există aparatură în societate care face aceste lucruri și vorbim aici despre manipulare mentală care există și ea. Da? Există toate aceste device-uri, aparate care ne manipulează conștiința la nivel de mental colectiv. Ca să vă auziți vocea interioară, este acel prim gând, clipirea aceea interioară, este prima tresărire. Aia este vocea interioară. Și aici avem persoană de pământ. Fie este vorba despre voi care trebuie să aveți o abordare foarte practică în demersurile voastre, nici de cum ca cea de foc, impulsivă. Vorbim despre arhetipul Taurului, cel al Fecioarei și cel al Capricornului și vorbim despre a fi foarte maturi în aceste zile, a nu acționa în nicio formă, sub nicio formă, impulsiv sau copilăros, da? Eretic, așa, fără să luăm în considerare consecințele. Anul de vibrație 8 este un an care va fi foarte axat pe consecințe. Foarte axat pe consecințe. Ce ne spune energia? Soarele albastru are legătură cu cel de-al 3-lea ochi, care ne este închis. Și de aceea nu poate fi deschis, pentru că s-a pierdut conexiunea cu electricul din câmpul electromagnetic. Ne-a mai rămas electric doar în soarele pe care îl avem deja. Dar nu este de ajuns. Relații. Plan material
și plan emoțional. Pentru cei care sunt din România, uite că în curând ne apropiem de perioada în care noi avem între 1 și 9 martie Babele. Babele vin de la turnul lui Babel. Este un ciclu numerologic de 9 zile și este o numerotare în care 9 s-a transformat în 6 și 6 în 9, cum spunea Kant. Voi încerca să structurez această informație pentru toată lumea, însă este foarte mult de muncă și sunt mult prea multe informații. Va trebui să văd cum le aliniez pentru ca voi să le înțelegeți. Pentru că degeaba ne căutăm noi aici sortiții, iubirea, în contextul în care lumea din jurul nostru se schimbă, credeți-mă că nu va mai conta. Vor fi bine doar acei oameni care ei înșiși se vor fi întregit pe ei înșiși. Nu dacă suntem în relație cu cineva, ci sufletul nostru nu asta caută, ci caută întregirea cu divinitatea pe cod 25, care înseamnă iubire necondiționată. Noi, oamenii, iubim, dar condiționat. La nivel de relații, avem cărți superbe. Îndrăgostiții, uite-l pe 3 de bâte, l-am invocat, soarele și regele de bâte. Cei singuri aici puteți avea parte de o întâlnire, puteți avea parte de un prim contact cu cineva care să înceapă să vă curteze, să își arate interesul pentru voi, să fie interesat de voi sau să auziți prin grupul vostru de prieteni că cineva este interesat de voi. Și este o energie bună aici, este o persoană care știe ce vrea, este o persoană hotărâtă, dar s-ar putea să fie un pic mai hotărâtă decât voi sau s-ar putea să fie o persoană care să nu fie întru totul compatibilă energetic cu voi. Pentru că aici la voi apare arhetipul de pământ, în sensul că s-ar putea ca voi să fiți foarte hotărâți să aveți o anume direcție în viață, iar această persoană să nu coincide neapărat în propriile sale dorințe cu voi. Cu toate acestea, există un cadru în care vă puteți alinia la un numitor comun și poate ieși ceva frumos din această poveste. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici vorbim despre orgoliu, dar și despre încredere, despre o perioadă în care în casele voastre, în relațiile voastre, lucrurile sunt mai armonioase. Este ca și când ceva s-a echilibrat, ceva s-a stabilizat acolo și în această perioadă, peste weekend, săptămâna viitoare, nu are nimeni de împărțit nimic cu nimeni. Este o săptămână, este o direcție, este o perioadă, să-i spunem, în care toată lumea se regăsește așa mai mult în sinea sa, preocupată de propriile sale griji sau dorințe decât de celălalt. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există o provocare, există o veste care poate vă ajunge la ureche, există poate o idee care vă vine în minte acum, dintr-o dată, în legătură cu persoanele de care v-ați despărțit voi, dar persoanele care v-ați despărțit voi, care să aveți grijă că s-ar putea, da, să-și facă apariția, s-ar putea să își facă simțită prezența în viețile voastre, dar sub arhetipul acesta de foc care se plictisește repede. Nu sub arhetipul acesta de pământ care spune ce începe acum durează. Acest arhetip de foc, așa cum se aprinde, se și stinge. Deci este un fel de prevenție pentru cei care reluați o conexiune în aceste zile, să fiți totuși cu băgare de seamă că s-ar putea să fie de moment. Soarele, despre ce vorbește aici? Despre asul de monede, despre soarele mic și despre faptul că atât cei singuri cât și cei care sunteți într-o relație, dar și cei care sunteți în perioada de separare, în aceste zile veți avea o stare bună. Cei care sunteți singuri, v-am spus, puteți găsi pe cineva, puteți auzi că cineva e interesat de voi și da, este un potențial foarte bun să începeți să stați de vorbă cu cineva care
este atras de voi, care vrea să vă cunoască mai bine. Cei care sunteți în relații deja formate, este o stare de liniște, vin bani către voi în casă, este o perioadă în care vă ocupați de treburile gospodărești, de viața voastră de rutină. Nu este cea, este un fel de echilibru pe care de altfel ar trebui să-l avem mai toți în casele noastre. Iar pentru cei care sunteți în relații de separare, în perioada de separare mai exact, v-am spus, cineva s-ar putea să revină, nu pentru toată lumea, dar pentru aceia care ați lăsat acolo lucrurile neterminate, să există o discuție despre o potențială împăcare, dar care nu are totuși o bază solidă și care nu are cumva o structură durabilă în timp. Aici ne-a căzut luna. Luna vorbește despre o ușoară neclaritate, dar și despre fricile fiecăruia dintre noi. Uite, soarele albastru. Surpriză, da, luna este o proiecție ce a mai rămas din soarele albastru. Luna nu este un corp solid, luna este o energie plasmatică. Este ca o minge de foc, dar care nu mai are forță și putere să lumineze precum o făcea înainte. Da, confirm, înainte omenirea nu avea întuneric, era doar lumină și de atunci a început, de la potop din Atlantida, noaptea și anul. Anul care are legătură cu aceea Anunnaki cu care ne prostește internetul la fiecare pas, care nu există. Sunt oamenii care au produs marele potop. Deschid aici o paranteză și fac un disclaimer, o mențiune. Tot ce știm este minciună. Este propagandă și este spălare de creier în mass media și pe mediile de socializare și unde vreți. Dacă vreți să aflați autorii, dacă vreți să aflați adevărul, căutați informații de dinainte de anul 1700, pentru că acolo le veți găsi. Luna vorbește despre faptul că există niște frici aici, că există subconștientul care te poate ajuta să iei niște decizii, că există subconștientul care îți spune că tu vrei stabilitate, că este bine să nu te arunci cu capul înainte în a acționa, în a răspunde, că este cumva pe drum ceva pe bun pentru tine, este vocea ta interioară care îți transmite și îți spune că niște lucruri vor ieși la suprafață sau că ceva bun se întâmplă pentru tine în aceste zile. Și avem un 7 de monede, lucrurile care par să fie stabile, lucrurile care par să nu ne perturbe existența în această perioadă. Acest rege de bâte pare că vrea să investească, dacă vorbim aici despre partenerii voștri, însă în egală măsură este și cineva care se preocupă și se ocupă de sine și care oricând poate face un pas înainte, dar singur, mai ales pentru cei care sunteți în perioada de separare, dacă vreun fost sau fosta doresc să revină în viața voastră. Vi se spune tuturor să luați lucrurile așa cum sunt în această perioadă, pentru că este cel mai bine și cel mai înțelept pentru voi. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți singuri, vă îndoiți de intențiile cuiva, dacă ați cunoscut pe cineva acum, care, da, într-adevăr, are o provocare. Exprimă în câmpul electromagnetic o oarecare nesiguranță. Avem chestiuni legale aici, chestiuni legale sau justiția. Este o perioadă în care ce dai, aia primești și cu asta trebuie să te mulțumești. Pe 6 de monede dăm pentru a primi sau ca să primim trebuie întâi să dăm, iar apoi la 7 de monede culegem roadele lucrurilor pe care le-am dat. Deci orice acțiune are o reacțiune. Este un an al consecințelor anul acesta și dacă nu am făcut schimbări anterior, acum suportăm consecințele. Deci toți, absolut toți, este important să fiți atenți la emoțiile voastre, să vă ascultați intuiția, pentru că altminte voi înși vă veți fi cei afectați. Nu fiți orgolioși și nici impulsivi. Gândiți-vă la binele vostru, dar și la binele celorlalți. De ce? Pentru că schimbarea pornește cu noi. La nivel de plan material, să vedem. Avem pajul de spade, 10 de spade și temperanța. La nivel de plan material,
Peste weekend acum, cred că vă uitați la niște oferte, cred că vreți să faceți niște cumpărături sau vă gândiți la niște cumpărături, dar uite, energia vă spune să vă temperați puțin, pentru că acest concept de reducere și de ofertă este clădit în mod special tocmai pentru ca noi să cumpărăm mai mult, că de fapt știți clar cum este în strategia de marketing, acela este prețul de catalog, acela este de fapt prețul real și nu facem decât să cădem pradă în capitalism. Pe de altă parte, aici la nivel de plan material, foarte mulți aveți gânduri despre cum și în ce fel vă puteți descurca, cum puteți ajunge într-o stare de echilibru. Îmi este teamă că în acest an vom traversa istoric, vom trece istoric prin niște schimbări așa cum nu am mai avut niciodată. Nu vorbim despre criză financiară aici, vorbim despre niște lucruri mai grave de atât, de genul colaps. Au mai existat ele, tot în perioada Marii Depresii, Great Depression, care a fost atunci în 1930-31, când a început ulterior industrializarea, de unde au apărut și creditele, de unde a apărut și controlul băncilor. La nivel global bancar se vor întâmpla niște lucruri și tot ce aveți voi de făcut este să vă gândiți: cum aș putea face să trăiesc dacă? Cum aș putea face să trăiesc dacă? Să vă faceți în minte fel și fel de scenarii, astfel încât să aveți măcar un pic de siguranță, fie ea și pe termen scurt. Pentru că oricum, dacă ne lovește, ne lovește pe toți. Și asta este, suntem toți aici cu un sens și cu omenire. Pentru alții dintre voi vorbim despre o stare care vă displace, ați vrea să avansați, ați vrea să faceți un pas înainte, să vă găsiți alt serviciu, dar este o provocare. Energia vă spune să nu faceți niciun pas, nicio schimbare până în momentul în care nu aveți în mână altă ofertă sau ceva mai bun. Aici avem Regina de Cupe, nu îmi place ce fac, nu îmi mai place ce fac, aș vrea să fiu și eu liber sau aș vrea să fac altceva. Da, se poate. Pentru alții dintre voi o energie feminină vă întinde o mână de ajutor, vă ajută să vă liniștiți, vă arată drumul, vă oferă o soluție. Către progres, către ceea ce aveți voi de făcut de acum înainte. Există progres aici, peste 10 de spade, care înseamnă un sfârșit de capitol, fie la locul actual de muncă, fie vă vin mai mulți bani, fie aveți un soi de reușită la care v-ați tot gândit. Și spânzuratul. Vedeți, sunteți 50-50%. Pentru cei care vă întrebați dacă să vă lăsați serviciul actual și să începeți să faceți, nu știu, ce vă cântă vouă sufletul, ce vă îndeamnă pe voi sufletul, nu este acesta momentul. Este un moment foarte bun în istoria omenirii să fim pragmatici, când trebuie să fim pragmatici. Și pajul de băte, dar asta nu înseamnă că nu putem să ne facem planuri. Planuri. În această perioadă, pentru câteva zile, este un moment foarte bun să ne facem planuri, nu să acționăm, nu să trecem la acțiune. Planurile sunt bune, foarte multora dintre voi aici vă lipsește determinarea. Dacă vreți o soluție, soluția este pe pământ, soluția este cu pământul, soluția este prin a face lucruri concrete, prin a avea o garanție. Voi știți cum rezonează conceptul de garanție cu voi. Asta este ce văd aici, că este important să aveți o garanție. Copacul cu bani. Pe vremuri nu existau banii, exista trocul și puterea omului care manifesta prin intenție ceea ce avea nevoie, nu banii. Banii suntem noi, noi suntem una cu banii, noi suntem energia banului. Și vă voi da un exemplu și notați-l sau înțelegeți-l cum vreți voi. Cardul vorbește despre acel plastic de la bancă care are pe el un chip magnetic. Inima are și ea card, miocard. Aparatul de la care scoatem cu cardul se numește ATM. ATM care are legătură cu atma sau cu anima, care este sufletul. Inima este magnetică.
are câmp electromagnetic. Mergem la cardiolog și ne face o electrocardiogramă. Prin slujba de la 9 la 5, nouă ne este furată energia. Nimic nu e gratis pe pământ. Nu este nimic gratis. Nimic. De ce? Pentru că este energia noastră vitală. Voi mergeți la serviciu și cheltuiți energie vitală. Pentru ca voi să continuați să trăiți, vi se întoarce aceeași energie vitală sub formă de bani. Doar că impozitată, mai puțin. Și de aceea îmbătrânim și ne îmbolnăvim, pentru că la noi nu se întoarce în mod egal rodul muncii noastre. Totul trebuie să circule și cât dăm, aia trebuie să primim. Iar noi suntem în 6 de monede, la mila angajatorului, la mila statului, etc., etc. Și cine a creat constructul acesta știe. Și vorbim aici despre Rockefeller, Rothschild și toată gașca lui Papuc. Nu știu cum să spun ca să se înțeleagă în toate limbile, da? Deci, noi suntem copacul vieții. Banii au legătură cu sănătatea și cu energia vitală. Pentru a avea bani, trebuie să-i generăm. Și pentru a-i genera, trebuie să știm cum dăm energie vitală. Și să nu ne fie frică când îi cheltuim, ci să știm că se întorc la noi. Prin a fi noi aliniați minte, trup, spirit, prin a nu ne îndoi de gândurile noastre și prin a nu fi emoțional și speriați că rămânem fără bani mâine. Mai departe, la nivel de plan emoțional, avem regele de monede, 6 de spade, 5 de spade și 2 de monede. Unii dintre voi vreți să plecați într-o călătorie și nu știți dacă este bine să o faceți. Pentru alții dintre voi aveți un necaz, o suferință, o durere, o provocare cu cineva. V-ați certa cu cineva și stați ca pe ace. Însă energia vă spune că veți găsi o soluție, că lucrurile se liniștesc. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți o provocare cu tata sau cu o energie masculină care, uite, că are legătură cu banii, care poate fi soțul, soția, partenerul de viață. Aici vorbim la nivel de sănătate despre migrene, vorbim despre niște stări interioare care nu știți de unde vin, vorbim despre frica zilei de mâine, vorbim despre lipsă de încredere și despre deznădejde și vă înțeleg, însă în egală măsură vă spun că printr-o vibrație joasă, prin aceasta a fricii și a temerii, nu vom reuși nimic, pentru că împreună suntem în întreg și doar împreună prin vibrație înaltă, prin a rezona cu optimismul, cu bucuria, putem reuși. Aici, pentru unii dintre voi, așteptați cu nerăbdare o veste de la cineva, de la un angajator, de la un medic și vă frământați. Încercați să ieșiți din gândurile voastre, încercați să lăsați deoparte compromisul, grija, spaima, frica, teama, pentru că vremuri mai bune se anunță. O floare de lis, poate aveți legătură cu ceva instituții, poate aveți legătură cu persoane cu autoritate, unii dintre voi ceva provocări cu ai voștri părinți de sănătate, lucruri care încă nu sunt clare. Încă nu sunt clare. Nu este determinat și nici elocvent în acest moment să primiți o veste. Aici avem 8 de bâte. Însă există progres. Vedeți, din castel, din închisoare veți ieși, vă veți elibera. Vă eliberați de o ceartă, vă eliberați de niște cuvinte urâte ale cuiva, vă eliberați de o bârfă, vă eliberați de durere de cap, de migrene, vă eliberați de o durere la plămâni, vă eliberați de o răceală, mai poate fi aici. Cineva vă caută. Dacă ăsta este oful vostru și lucrurile pentru care suspinați acum au ca și cauză că cineva nu vă caută, vă va căuta. Împărăteasa vă va căuta. Împărăteasa aici vine cu confirmarea unei victorii. Dacă aveți o ceartă cu cineva, veți avea dreptate, veți câștiga. Acesta este potențialul. Și aici este 3 de cupe, o bucurie.
O bucurie. Pentru alții dintre voi, dacă vă gândiți că cineva este bine, este o aparență, nu este bine. Pentru alții dintre voi vă bucurați pentru un bonus, vă bucurați pentru niște bani care vă intră în casă, justiția, situația se echilibrează, v-am spus că veți câștiga. Voi veți câștiga, voi veți avea un câștig de cauză, voi veți avea o dreptate sau vă împăcați pentru că altfel nu se poate. Avem aici pe unul. Fii atent la mândrie. Cineva care înainte a fost mândru și nu a gândit, nu este cineva rău. Dacă ați avut un conflict cu cineva, nu este cineva rău, este cineva care pur și simplu nu a gândit ce a spus. Și scaun care este gol. Cineva care pleacă din viața ta. Deci, pentru cei care sunteți separați, cineva vă poate acum căuta. Pentru alții dintre voi, încercați să vă respectați mai mult și să lăsați oamenii cu care v-ați certat sau care vă supără și vă necășesc să plece, pentru că nu vă respectă. Și aici avem scara. Urci către succes, exact cum am spus, ai un câștig de cauză. Nu te necăji, suflet, nu te necăji. O veste care ți ajunge la urechi, dar este bine să știi doar tu. Nu transmite, nu spune, nu vorbi cu nimeni zilele astea despre ce te frământă, ci bucură-te, relaxează-te și rămâi în spațiul tău, în rutina ta. Uite din nou numărul 25, iubire necondiționată. Ai tu grijă de tine. Este bine să știi doar tu în aceste zile ce te frământă, nimeni altcineva. Pentru alții dintre voi v-am spus că cineva s-ar putea să fie atras înapoi magnetic către voi, atât că s-ar putea să nu dureze. Să fie doar o reacție de moment, să fiți atenți la aceste lucruri. Pentru alții dintre voi există confirmarea că în aceste zile, în casele voastre, în cuplurile voastre, lucrurile sunt liniștite. La nivel financiar aici vedeți că vă veți descurca, veți ieși din impas, din acest impas pe care îl aveți. La serviciu, vedeți să nu omiteți din vedere niște lucruri. Atenție pe unde puneți mâna, ce faceți, pe unde călcați, atenție la ce faceți, să nu vă scape din vedere niște lucruri. Aici avem justiția care este bună, voi vă faceți dreptate cu mâna voastră în anumite privințe, în provocările pe care le aveți acolo. Prietenii nu mint, aici cineva vă poate ajuta la nivel financiar sau un coleg, o colegă care este empatic, empatică. Pentru alții dintre voi aveți succes într-o călătorie, aveți o șansă să plecați într-o călătorie sau aveți succes într-o călătorie, în ceva de suflet, în romanță, în iubire. Uite, într-o călătorie, pașaportul, un drum, mergeți undeva să rezolvați ceva, veți avea succes. Nu se ceartă nimeni cu voi în Feng Shui dacă obiectele de genul foarfecă și cuțit sunt puse cu vârful în sus, înseamnă ceartă. Dacă sunt cu vârful în jos, înseamnă lucruri care sunt calme, sunt pașnice. Foarfeca închisă înseamnă că nimeni nu se ceartă cu nimeni. O situație care se calmează. Pentru alții dintre voi trebuie să vă măsurați ceva, s-ar putea tensiunea unii dintre voi. Alții dintre voi începeți sesiunea sau este o reluare a unor discuții, dar de această dată veți reuși să încheiați niște capitole din viața voastră sau veți reuși ceva. Vorbim aici despre închiriere de imobile, despre acte de vânzare-cumpărare, de tot felul. Aici este sunshine, o situație care se schimbă. Cineva care vă iubește mult și poate nu v-a spus până acum, s-ar putea să prindă curaj în această perioadă să vă scrie, pentru că a fost cu ochii pe voi până acum și voi n-ați știut. Avem acolo luna. Aici vorbim despre o perioadă care urmează sau despre niște concluzii foarte clare pe care le puteți trage, dar într-un timp, peste ceva timp când este cald afară. Steaua. Toate drumurile duc către intuiția voastră, toate drumurile duc către a crește, către succes.
dar succes pe care vi-l faceți voi. Uite, un cal, nu acționați în zilele acestea, nu acționați în niciun fel. Temperați-vă, și asta vă spune și temperanța aici, pentru că este un timp divin pentru toate. Marte, uite, învățați din experiența voastră cum, când și în ce fel să acționați, pentru că așa veți rezolva. Este o perioadă în care să vă faceți temele, să strângeți, să culegeți informații și apoi să acționați. Ce este pentru tine te găsește, ce este al tău este pus deoparte, exact așa spune experiența, să ai încredere în tine, să nu fugi după ce vrei să obții, pentru că degeaba fugi, obții exact atunci când trebuie. Pentru unii dintre voi aici este un circ, veți scăpa de... Cineva va fi sincer cu voi, cineva care până acum se purta așa imatur, ca un bufon. Degeaba duci bufonul la castel, că nu se face rege, dar dacă ajunge bufonul la castel, acolo sala de festivități se transformă într-un circ. Deci aveți grijă cui permiteți să intre în aura voastră. Aici avem inițialele G, S, C și Q. Situația se înfrumusețează pentru voi, se schimbă ceva. Unii dintre voi, dacă aveți provocări cu afacerea, este un moment divin să lăsați lucrurile să curgă. Dacă ceva simțiți că trebuie să se încheie, încheiați. Pentru că altminteri justiția înseamnă că apar provocări pe care nu le veți putea gestiona la fel de ușor. Vă veți elibera dintr-o cușcă și exact așa arată și aici 8 acesta de bâte. După ce ați dus o luptă, ați tot luptat anul trecut, recent, voi știți când, dar vă eliberați. Cineva care vă ajută cu niște task-uri mici, cu niște lucruri mărunte, dar care contează extraordinar de mult, de fapt, pe termen lung. Aici aveți experiență, veți depăși niște situații pe care le-ați avut anterior, din care simțeați că nu veți mai ieși odată, iar alții dintre voi veți semna un act foarte important, veți rezolva niște lucruri. Puteți semna un nou contract de muncă cu mai mulți bani, dar fără teamă, nu disperați dacă cineva nu v-a sunat, pentru că veți rezolva. Uite, pentru unii există aici o îmbrățișare cu o persoană dragă vouă, cu cineva anume. Pentru alții dintre voi să știți că este o situație forțată la maxim și că mai mult de atât nu se poate, și aici îl avem pe 7 de monede. S-ar putea să veți prinși într-o rutină sau cineva să tot repete un anume fel de comportament. Cam ăla este felul său de a fi. Nu puteți forța pe nimeni să se schimbe dacă nu alege singur sau singură. Și cam atât. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți un weekend minunat, să aveți o perioadă frumoasă și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!